Sunt mamă și îmi doresc pentru copiii mei să le pot fi alături așa cum au ei nevoie, indiferent de frustrările și credințele mele limitative. Iar ce am de făcut pentru asta este să lucrez cu mine constant și să îmblânzesc aceste credințe. Sunt mamă și normal că mă interesează cum crește copilul meu din punct de vedere emoțional. Și pentru asta mă bazez pe nevoile de bază ale fiecărui om, pe care mă străduiesc pe cât de mult pot să îi îndeplinesc copilului meu, astfel încât el să ajungă un adult sănătos și echilibrat din punct de vedere emoțional. Sunt mamă și îmi doresc pentru fetele mele să își urmeze visul indiferent de părerile și de fricile mele. Iar ce am de făcut eu pentru asta este să lucrez la ego-ul meu și la ideea de eu știu mai bine. Eu știu cel mai bine pentru mine, dar nu pentru altcineva și implicit nu pentru copiii mei. Sunt mamă de fete și normal că mă interesează ce stimă de sine vor avea ele când vor crește. Iar ce pot eu să fac acum este să lucrez la mine foarte mult ca să le pot ghida prin exemplu propriu. Sunt mamă de fete și este rolul meu să le învăț că sunt în același timp și om, și femeie, și soție, și mamă, și consilier de dezvoltare personală și câte alte roluri mai am, pentru că astfel ele vor învăța să nu se definească în viață dintr-o singură perspectivă și să aibă încredere în ele, indiferent câte roluri vor avea.